a curs cu felicitări pentru Andreea Bălan și Victor Cornea, după ce tenismenul a cerut-o pe artistă în căsătorie într-un avion plin cu oameni, chiar în timp ce călătoreau spre Laponia. Sute de persoane au fost martore la momentul emoționant, iar printre ele s-a numărat și Lavinia Pârva, după ce Andreea Bălan a făcut totul public, postând pe internet un filmuleț cu cererea specială organizată de iubitul ei, soția lui Ștefan Bănică Junior. A reacționat imediat și le-a transmis viitorilor miri un mesaj, în văzul tuturor. Am trăit un moment extrem de emoționant alături de niște oameni absolut minunați, moment despre care nu am bănuit nimic, iar pentru asta te felicit. Victor Cornea, ai reușit să emoționezi un avion întreg. Sunt fericită pentru voi. Casă de piatră, le-a transmis Lavinia Pârva lui Victor Cornea și Andrei Bălan pe rețelele de socializare. Alături de imaginile din avion, Andreea Bălan i-a făcut o adevărată declarație de dragoste logodnicului ei. Am spus da. Cel mai frumos și hotărât da din viața mea. Zborul spre Laponia a fost cel mai frumos zbor din viața mea, cu cele mai frumoase emoții și cea mai pură iubire. Victor, ești îngerul meu păzitor. Da, vreau să fiu soția ta pentru totdeauna. Te iubesc infinit. Dacă doriți să sprijiniți canalul, vă rog să folosiți linkul de Revolut din descriere pentru a putea dona orice sumă doriți. De asemenea, aveți abonamentul disponibil pe acest canal și puteți să-l activați pe cel pe care îl doriți. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.